văzut gazetele? Da, am văzut-o. Și pagina 3? Și? Ai, ce fără tău mi-ai pus în pagina 3? Ce Hă? fără tău mi-ai pus în pagina 3? Să ne uităm. Uite. Alexandru cel Mare, dar Alexandru Andronic. Bă. Mă rog, aseară la revizie. Ce foilă tu n-aveai tu în pagina 3? Hă? Ce foilă tu n-aveai tu aseară la revizie în pagina 3? Dați așa. Stau că nu mă greu. Cronica literară. Și ce s-a făcut cu ea? Am trecut-o în pagina 3. Păi de ce? Păi, fiindcă n-avea casetă. N-aveai. Caseta din pagina 3 a trebuit să o scot. Era un articol despre prețul căzului, da. Mi-a telefonat doar directorul azi noapte să scot, da. Și? A spus, ce era să fac? Dumneavoastră nu erați aici, domnul Papilian dormea. Dormea, da. Și l-am spus, am luat cronica literară, am luat-o în pagina 5 și mi-a rămas foiletonul liber și atunci l-am luat cu Alexandru ăsta. Păi și de unde l-ai luat? De unde să iau? Din tipografie. Da. Manuscrisul l-ai? Nu l-am. Cum nu l-ai? Nu l-am. Dă-mi șpartul. N-am nici patru, să stai jos la televizor. Băi, cu articolul ăsta noi nu procurat, da? Nu e de la noi. Primele mele le-a trecut. Nici finalele. Aoleu, așa e. Nu e de la dumneavoastră. E de la revista istorică. Da. Ce revistă? Revista de istorie, adică se tipărește la noi. Să fim cu ca școală. Da. Eu să știu. Halal tipografie. Păi da, doar te părești. Eu 10 mâini n-am, prost plătiți sunt. Asta e. Treaba voastră. Da. Eu n-am vrut decât să descurc afacerea cu foile. Da. Acum că am descurcat-o, o să pun. O să descurcat-o dumneavoastră. Dar eu l-am încurcat